Doamnelor, domnilor, bun găsit la știri! Zi de sărbătoare astăzi în calendarul creștin ortodox. Sfântul Mare Mucenic Dimitrie este cinstit în fiecare an pe data de 26 octombrie, când moaștele sale au fost duse la Tesalonic în anul 413. Biserica actuală în care se află moaștele Sfântului a fost construită la mijlocul anilor 600. De-a lungul anilor, aceasta a fost transformată în moschee, iar în 1912 a fost redată cultului creștin. Sfântul Mare Mucenic Dimitrie este cinstit pe data de 26 octombrie. A trăit în timpul împăraților Diocletian și Maximian. Din viața sa, înscrisă în sinaxare, aflăm că a fost fiul prefectului din Tesalonic. Datorită calităților sale, este numit după moartea tatălui său guvernator al Tesalonicului. Ținând seama de faptul că Dimitrie nu a ascuns că este creștin, a fost întemnițat. În vremea aceea, creștinii erau trimiși ca pedeapsă să lupte cu gladiatorii. În acele lupte, creștinii erau victime sigure. Potrivit tradiției, Nestor, un tânăr creștin, cere binecuvântarea de la Sfântul Dimitrie să-l omoare pe Lie, gladiatorul favorit al împăratului, pentru a pune capăt luptelor sângeroase. Dimitrie îl va însemna cu semnul Sfintei Cruci pe frunte și îi va spune: du-te și pe Lie îl vei birui, iar pe Hristos îl vei mărturisi. Prin rugăciunile Sfântului Dimitrie, Nestor reușește să-l străpungă cu lancea pe Lie. La finalul acestei lupte, împăratul Maximian poruncește ca lui Nestor să-i fie tăiat capul, iar Dimitrie să fie străpuns cu sulițele. Din trupul lui Dimitrie nu a curs sânge, ci mir tămăduitor de boli. Peste 320.000 de români își sărbătoresc astăzi ziua numelui de sărbătoare a Sfântului Dumitru. Dintre aceștia, majoritatea sunt bărbați, iar cele mai populare nume celebrate azi sunt Dumitru, Mitică, Dumitra și Dumitrița. Toți cei care poartă numele Sfântului Dumitru sunt astăzi în centrul atenției. Ziua Sfântului Dumitru este considerată una dintre cele mai importante sărbători de toamnă, care a primit de-a lungul timpului numeroase asocieri cu tradiții și obiceiuri. Peste 320.000 de români sărbătoresc azi ziua numelui. Potrivit datelor Ministerului Administrației și Internelor, cei mai mulți dintre aceștia, peste 280.000, sunt bărbați. 260.000 poartă numele Dumitru, iar aproape 8.200 se numesc Mitică. Totodată, peste 30 de femei cu numele Dumitra își vor sărbători onomastica, precum și cele peste 6.300 care au în buletin numele Dumitrița. Afaceristul Marius Alexa, administrator al firmei Meridian, a primit condamnare definitivă de 2 ani închisoare cu executare. Curtea de apel Alba Iulia a respins recursul înaintat de acesta, iar decizia a fost dată în lipsa inculpatului, care este plecat în Dubai. Acesta mai este obligat la plata unor despăgubiri în bani. În urma unor afaceri imobiliare care s-au dovedit a fi păguboase atât pentru dezvoltator, cât mai ales pentru 11 familii care și-au achiziționat imobile în cartierul Meridian, Marius Alexa, lovit de criză financiară, a fugit în Dubai. A fost ulterior dat în judecată pentru evaziune fiscală. Inculpatul a primit sentința definitivă 2 ani de închisoare cu executare pentru infracțiuni precum reținere și nevărsare cu intenția sumelor reprezentând impozite sau contribuții cu reținere la sursă. În același caz, Marius Alexa este obligat să plătească peste 125.000 de lei despăgubiri civile către Finanțele Publice Alba. Într-un alt dosar, Marius Alexa a fost condamnat la 3 ani de închisoare și interzicerea unor drepturi cu suspendarea condiționată a executării pedepsei pe durata termenului de încercare de 5 ani. În acest dosar, inculpatul are de achitat suma de 200.000 de lei despăgubiri civile către Finanțele Publice Alba. Universitatea 1 decembrie 1918 din Alba Iulia vine în ajutorul studenților și masteranzilor cu un nou proiect care implică o mulțime de oportunități de instruire practică. Proiectul Firma Virtuală este un sistem interactiv de învățare pentru creșterea gradului de ocupare și adaptarea studenților pe piața muncii. Pentru ca această activitate de perfecționare să fie una performantă în cadrul proiectului, s-au achiziționat 15 calculatoare de ultimă generație pentru dotarea unui laborator de specialitate și au fost instruiți în cadrul unor activități de training profesional 6 tutori care urmează să coordoneze în mod direct activitatea practică a studenților. Proiectul propune ca metode inovatoare stimularea activității unor companii de succes, crearea unor firme de exercițiu sau întreprinderi pentru studenți și activități de consiliere și orientare profesională. În cadrul acestui proiect s-a realizat un soft de specialitate în care se simulează activitatea dintr-o companie. În acest proiect, începând cu 15 noiembrie, studenții vor participa la stagii de practică și vor avea ocazia să simuleze aceste activități în cadrul unui laborator de specialitate dotat tot în cadrul proiectului.
Sunt mulți înscriși pentru moment? În primul an de implementare al proiectului sunt 60 de studenți care sunt organizați în 5 serii de câte 12 studenți. Îndemnul adresat studenților de către echipa de implementare este unul grăitor. Pregătește-te din timp pentru viitorul loc de muncă. Învață și câștigă experiență. Fii competitiv, fii partenerul tău și al echipei. Azi într-o firmă virtuală, mâine într-o firmă reală. Agenția Locală a Energiei Alba va iniția o serie de cursuri de formare destinate autorităților publice și societăților comerciale cu activitate în domeniul exploatării lemnului. Cursurile se axează pe derularea achiziției sau comercializării de lemn exploatat în mod durabil și obținut pe cale legală. Începând din martie 2013, conform reglementării 995 din 2010, achiziționarea și comercializarea lemnului obținut ilegal este strict interzisă în Europa. Pentru a putea fi aplicată în cele mai bune condiții, prevederile legii trebuie foarte bine cunoscute de către autoritățile publice, dar și de către societățile care exploatează lemnul. Prin proiectul nostru, practic, au fost create două ghiduri practice, care se adresează atât utilizatorilor publici, achizitorilor publici, din primării, dar nu numai, și din alte instituții, ca să-și modifice caietele lor de achiziție, modul în care fac achiziția lemnului produselor de lemn, în sensul acestor prevederi noi. Controlul originii lemnului care este utilizat și a produselor de lemn care vin din această sursă. Deci controlul în sensul utilizării numai lemnului legal obținut și în același timp obținut din păduri exploatate durabil. Micile întreprinderi din domeniul producerii, prelucrării și comercializării lemnului sunt vizate în mod special și sunt cooptate să urmeze cursurile. Și aceștia trebuie să știe că își pot certifica sistemele lor de producție sau de vânzare în sensul acesta dorit de a utiliza un lemn clar controlat ca origine și provenind din păduri exploatate durabil, aceasta aducându-le lor siguranța că vor respecta legislația din viitor și până la urmă le va oferi o piață în plus. Practic, acest lemn ar trebui să capete o valoare suplimentară și să fie practic singurul care într-un viitor va circula în Europa. Astfel, timp de 3 zile în Alba Iulia se vor organiza cursuri atât pentru autoritățile publice cât și pentru agenții economici, iar proiectul O exploatare sustenabilă a lemnului în Europa își propune să ofere sprijin celor vizați în vederea asigurării unui sistem durabil și echitabil în ceea ce privește achiziționarea și comercializarea lemnului. Mona Pivniceru, ministrul Justiției, va veni în decembrie la Alba Iulia. Anunțul a fost făcut de Cosmin Mocan, purtătorul de cuvânt al Curții de Apel Alba Iulia, care a precizat că în zilele de 13-14 decembrie, Alba Iulia va găzdui întâlnirea trimestrială de lucru a înalților magistrați. La discuții vor participa toți președinții curților de apel din țară, dar și conducerea Consiliului Superior al Magistraturii. Evenimentul este organizat de Curtea de Apel Alba Iulia, însă la această oră nu există un program sigur de desfășurare a acțiunilor. La această întâlnire se vor discuta teme importante din cadrul justiției. E o întâlnire care, tipul ăsta de întâlnire, a mai fost. Se face de regulă trimestrial. Tocmai pentru a exista o continuitate în organizarea întregului sistem și în a face față tuturor modificărilor și provocărilor care se... La eveniment este posibil să participe și reprezentanții ai guvernului sau alte personalități din sectorul juridic. Dacă vom avea ministrul justiției, conducerea CSM și ceilalți președinți din țară, cam asta e participarea cu. E posibil să fie și alte persoane, eu știu, președintele în alte curți sau alte persoane care... Activitatea de judecată a Curții de Apel Alba Iulia este una foarte încărcată. Din raportul făcut de Consiliul Suprem al Magistraturii, pentru primele 6 luni ale anului reiese faptul că la Curtea de Apel Alba Iulia sunt cele mai multe dosare înregistrate pe rol. Am avut surpriza să constat că suntem cea mai încărcată instanță Curte de Apel din țară. Adică avem cele mai multe dosare de soluționat pentru judecători, pentru un judecător. Că se face o medie. Dosarele care sunt, se împart la numărul de judecători pe care are curtea. Și este o medie.
Bine, media aia, 1400 și ceva de dosare câte sunt la noi acum, e la momentul ăsta cea mai mare din țară. Pe rolul instanței de judecată la Curtea de Apel Alba Iulia s-au înregistrat 1458 de cauze pe fiecare judecător, volumul total depășind 19.000 de dosare. La ieșirea din Aiu spre Alba Iulia, un legumicultor și-a încropit o mică fermă și vinde legume pe marginea carosabilului, mai ceva decât la piață. A investit în afacere aproximativ 30.000 de euro, iar acum culege roadele. De 8 ani de zile, Otilo Tot cultivă legume și flori. Lucrează 3 hectare de teren pe suprafața cărora a amenajat și 2 solarii cu gogoșar și crizanteme și a amenajat pe marginea drumului un mic aprozar și comerțul merge trăznet. Joi, în câteva ceasuri, vânduse deja mai mult de 2 tone de varză. Cât e căpățâna de varză? Păi, 1,30 kg. Nu lăsați nimic? Nu, să lasă, prețul de vânzare se vinde fără probleme. La celelalte, ia ziceți de prețul, conopida? Păi conopida la mine e 2 lei, ardeiul 2 lei, vinătele 1 leu, florile, crizantemele 10 lei ghiveciu și 4 lei respectiv la ghiveci mai mic, țelina e la 4 lei kilogramul, 2 lei bucata. E mai bun vadul aici decât în oraș? Păi, deci, nu, contează șoseaua. Aiudianul vinde zilnic în medie 3 tone de varză, vinete, conopidă, gogoșar și ardei, iar soția numără banii. Săbire generalilor armatei regale îngropate în incinta penitenciarului Aiud de 4 deținuți politici nu au fost descoperite. Echipa de arheologi condusă de dr. Gheorghe Petrov nu a reușit să le dea deocamdată de urmă. Săpăturile au fost sistate astăzi și vor fi reluate anul viitor începând cu luna februarie. În anul 1957, comuniștii au trimis pentru topit la fabrica de pe lângă penitenciarul Aiud 12 căruțe încărcate cu săbii de paradă ale ofițerilor superiori din Armata Regală. Din acestea s-au confecționat cosoare, bricege și cuțite. 4 deținuți politici la inițiativa profesorului universitar Gheorghe Popescu Vâlcea, încarcerat din anul 1948, au reușit să scape de la distrugere aproximativ 100 de săbii pe care le-au îngropat în incinta fabricii. Această fabrică există și acum, dar e scoasă din uz. E vorba de întreprinderea de metalurgie prelucrătoare Aiud din cadrul regiei autonome Multiproduct, aflată acum în administrarea AVAS. Ele au trecut printr-un proces tehnologic de dezmembrare, li s-au tăiat mânerile cu gărzile, iar din lamele propriu-zise, ele erau debitate la anumite dimensiuni. În cadrul forjei, pe baza unor matrițe, se confecționau aceste produse finite, iar bucățile care nu mai puteau fi utilizate erau transferate la turnătorie, topite și erau amestecate cu fonta pentru a fi oțelită. Deținuții care lucrau la forje au îngropat în anul 1957 peste 60 de săbii, iar în anul 1960 au făcut același lucru cu încă aproximativ 30. Personaj principal în aceste două acțiuni a fost Savu Popa, deținut politic din Ocna Sibiului. În 1957, deci când a fost prima ascundere, ei spun că vreme de 3 săptămâni le-au tot ales din grămada de săbii care a fost adusă de la magazie. Atunci au precizat o cantitate de 8 căruțe. În 1960 precizează o cantitate de 4 căruțe scoase din magazia fabricii și aduse pentru distrugere la forjă și la turnătorie și la alte ateliere. Le-au ascuns în atelierul de forjă, prin niște cotloane, prin niște dulapuri, iar într-o zi de sâmbătă, nu dă data precisă, le-au adunat pe toate, le-au băgat în 3 tuburi de fontă și le-au îngropat în 2 șanțuri, într-o anexă a forjei. În epocă, clădirea, atelierul de forjă avea forma unei încăperi în formă de L. În 1973 această veche clădire a forjei a fost demolată și pe amplasamentul ei a fost ridicată o nouă clădire cu destinația aceeași, atelierul forjei. În 1973 acea anexă a dispărut, iar pe locul ei a apărut această hală în care ne aflăm noi, care avea destinație de hală de sudură. O primă tentativă de descoperire a săbilor a fost inițiată în anul 1993 de 2 dintre deținuții politici care le-au îngropat. E vorba de Tiberiu Hentea și Savu Popa, dar inițiativa lor a eșuat. Aceștia au murit în anii 1998 și 1999, iar după 9 ani, arheologul Petrov a reluat săpăturile. Este vorba, în primul rând, de un plan care el a făcut în timp ce era încă detenție, înainte de 1964, când s-a eliberat, un plan întocmit pe o bucată de cârpă și cusut cu oață. Lui a fost frică să se elibereze cu el, l-a ars, dar l-a refăcut din memorie pe hârtie. Copia lui o posesc și eu în mână.
După încercarea nereușită de căutare a săbilor în 1993, el a lăsat un alt plan fiului său, plan care îl am și acesta, în care dă câteva detalii suplimentare privitoare la amplasarea locului unde l-a ascuns. Și conform acestor planuri, eu am organizat cercetarea arheologică de căutare. Există și sceptici care susțin că deținuții nu ar fi putut îngropa săbile fără să-i toarne informatorii sau să-i observe gardienii. Arheologii îi contrazic. Tot personalul angajat al penitenciarului cu care am reușit să stau de vorbă în prezent, deci care a lucrat atunci, afirmă ferm că așa ceva n-a putut să se realizeze în condițiile detenției de atunci. Dar uite că totul s-a putut. Există sceptici care spun că nici vorbă să fie îngropate aici săbile respective, întrucât ar fi putut deținuții să sape asemenea grob și să țină un secret de acest gen. Ce părere ai? Da, teoretic așa ar fi, vorbind din perspectiva foștilor gardieni de aici, din perioada respectivă cu care am mai discutat și chiar și cu cei de astăzi, pentru că acum regimul este strict, regimul carceral, atunci era și mai strict, dar relatările celor care au îngropat aceste săbi, de fapt sunt bucăți din lame de săbi, din aceste relatări, reiese că totuși s-a putut, adică sunt date cu amănunte, cum au luat cheia, cum a dormit paznicul, cum s-au închis ei în forjă, pe dinăuntru. Nu a fost foarte greu să se păstreze o asemenea taină, pentru că, vedeți, noi la 3-4 dimineața, la forjă, nu stătea un gardian lângă ei. Ori ei au putut să-și facă de treabă și au putut, să spunem, să camufleze aceste acțiuni de ascundere sub un planșeu de lemn, sub un tăpșan, sub așa mai departe. Arheologii sunt optimiști, speră că mai devreme sau mai târziu săbiile, adevărate obiecte de tezaur pentru patrimoniul național, vor fi scoase la iveală. În urma săpăturii am constatat că au apărut niște ziduri care nu figurau pe planul din 1971, planul care e cel mai recent pe care îl avem. Și probabil clădirea veche a fontei nu este cea pe care o vedem noi acum. N-a fost construită pe aceeași amplasament, ci a fost puțin deplasată spre spatele meu. Necesită o muncă de cercetare, dar cercetarea se va face aici în cadrul planurilor existente la IUT. Pentru aceea că s-a construit noua hală, trebuia să fie existat o situație... situația existenței trebuie să fie pusă pe plan, ce se demolează, ce se construiește și să sperăm că atunci vom găsi amplasamentul exact al vechii clădiri și atunci vom găsi și săbile. Din câte se spune, erau săbii de paradă ale ofițerilor care aveau gravat pe lamă diferite inscripții, însemne ale casei regale. Unele dintre ele au fost atribuite cu ocazia unor promoții, unor absolvenți ai Academiei Militare. Bineînțeles, cu ornamentație specifică, atât perioadei, cât și gradului care deținătorului. Din relatări se spune că ele au fost unse cu vaselină, deci cel puțin primul lot, băgate niște tuburi de fontă, care au fost astupate, deci nu prea s-ar fi putut degrada, mai ales oțelul fiind de bună calitate, pentru că erau totuși săbii de ofițeri. În fabrica lipită penitenciarului Aiud au fost puși la muncă brută mari dizidenți politici, opozanți ai regimului dictatorial comunist. Prin 67, Ceaușescu a declarat că în România nu mai sunt deținuți politici. Așa că singurul loc de maximă siguranță unde deținuții politici, cei care se împotriveau regimului comunist, au fost aduși aici, într-un regim de maximă siguranță. Au fost scoși la muncă și au lucrat aici. Cred că și domnul Petre Mihai Băcanu a lucrat aici, cu siguranță Radu Filipescu și alți dizidenți importanți ai acelor ani, ai anilor 80. Locul ăsta are istoria lui, tristă. Arheologul Gheorghe Petrov a oprit săpăturile. Acestea vor fi reluate anul viitor, începând cu luna februarie. Se pare că interesul pentru mediere și funcția de mediator este în continuă creștere. Înaintarea plângerilor în instanță se dovedește a fi de multe ori foarte anevoiasă și foarte costisitoare de asemenea. Așadar, medierea rămâne cea mai avantajoasă modalitate de rezolvare a problemelor.
Putem spune că medierea este un concept nou la noi în țară și nu suntem foarte familiarizați cu acest domeniu. Pentru cei necunoscători, mediatorul este cel care stăpânește arta prin care părțile implicate sunt ajutate să transforme un conflict într-o înțelegere. Pare simplu, dar de fapt este foarte complicat. Sarcina mediatorului este de a identifica așteptările fiecărei părți și de a încerca să le aducă într-un punct convergent, precum și de a descoperi temerile părților și de a le înlătura pe cele nefundamentate prin facilitarea dialogului dintre ele. Acea persoană, acel profesionist, care în fond este un negociator, nu trebuie să confundăm activitatea de mediere sau activitatea mediatorului cu cea de arbitraj sau conciliere. Sunt instituții diferite, cu reglementări diferite și cu probleme de abordare diferite. Când discutăm despre neutralitatea mediatorului, care face parte din cele trei principii care îi și coordonează activitatea, mediatorul nu reprezintă esența niciuna dintre părți. El nu poate impune rezultat și pe tot parcursul medierii are o poziție echidistantă față de restul participanților la ședințele de mediere. El este un negociator. El are doar rolul de a facilita procesul dintre părți, respectiv mediază punctele de vedere. Exercitarea profesiei de mediator este compatibilă cu orice altă activitate sau profesie, cu excepția incompatibilităților prevăzute prin legi speciale. Așadar, în caz de probleme, arta medierii vă scutește de risipa mare de bani, timp și nervi. Începe curățenia în piețe. Un proiect de hotărâre de guvern stabilește în mod clar că pe tarabele din cadrul piețelor agroalimentare va fi permisă comercializarea doar a legumelor și fructelor românești. Noile reglementări vor intra în vigoare la 4 luni de la aprobarea proiectului în guvern. Tarabele din piețe vor fi accesibile doar producătorilor persoane fizice care vor vinde numai legume și fructe românești, măsură ce vizează eliminarea intermediarilor evazioniști care folosesc acte de producător false și generează statului pagube de peste 1 miliard de euro din comerțul la negru. Persoanele juridice vor putea vinde legume și fructe proaspete, dar în spații individuale din cadrul piețelor, delimitate distinct și amenajate corespunzător pentru depozitare și comercializare, inclusiv cu casă de marcat. Comercializarea în detail și a legumelor și fructelor va fi condiționată de existența unui carnet de producător cu elemente de securizare. Vânzarea pe tarabe altor produse decât cele autohtone va fi sancționată cu amendă cuprinsă între 1.000 de lei și 3.000 de lei, iar persoanele juridice care comercializează legume și sau fructe în alte spații decât cele prevăzute vor fi sancționate cu amendă între 3.000 și 5.000 de lei. Administrația piețelor va suporta o amendă de 10.000-20.000 de lei dacă nu închiriază corect tarabele. Pentru lipsa actelor de transport, sancțiunea va fi o amendă de 3.000-5.000 de lei și confiscarea cantităților de legume sau fructe transportate, dar și a mijlocului de transport. De anul viitor, toată lumea trebuie să folosească aparate de încălzire performante, chiar și persoanele nevoiașe, dacă nu vor să-și piardă ajutorul pentru încălzire. În acest sens, autoritățile vor să lanseze un nou program Rabla pentru sobe și centrale. Costurile de înlocuire a aparatelor ar urma să fie împărțite între furnizor și consumator. Pentru a instala o centrală termică este nevoie de aproximativ 5.000 de lei, însă pentru manoperă și proiectare firmele cer aproximativ 1.000 de lei. Puțini sunt cei care își permit asta. În acest sens, autoritățile vor să lanseze un nou program Rabla pentru sobe și centrale de anul viitor. Costurile de înlocuire a aparatelor ar urma să fie împărțite între furnizor și consumator. Odată cu lansarea acestui program de anul viitor, nu vor mai putea primi ajutor de încălzire decât persoanele care au aparatură performantă. Persoanele nevoiașe sau consumatorii vulnerabili, adică persoanele care au un venit mai mic decât salariul minim pe economie, vor fi ajutate de autorități prin cadrul acestui program Rabla. Guvernanții cred că, prin această măsură, statul nu va mai plăti pierderile consumatorilor. Rovineta se poate plăti acum și de pe mobil. Uniunea Națională a Transportatorilor Rutieri din România a anunțat că taxa de drum se poate achita cu ajutorul unui smartphone, doar accesând aplicația lansată pe site-ul erovineta.ro. Potrivit declarației secretarului general al Uniunii Naționale a Transportatorilor Rutieri din România, aplicația este gratuită și poate fi folosită de orice terminal cu o conexiune la internet. Orice persoană fizică sau juridică poate utiliza aplicațiile de mobil pentru a genera comenzi și rovinete pentru un număr nelimitat de beneficiari sau de vehicule. Comenzile sunt plasate în funcție de datele proprii, care odată introduse sunt înmagazinate spre a fi folosite cu ușurință pentru comenzi
vieți viitoare. Aplicațiile salvează de asemenea și rovinietele emise, ajutând utilizatorul să vadă în permanență statusul comenzii și să poată face o evidență și un management al rovinietelor, cum ar fi data de începere și perioada de validitate. Pentru autoturismele și pentru vehiculele de transport marfă cu masă totală maximă autorizată mai mică sau egală cu 3,5 tone, durata minimă pentru care se poate achita tariful de utilizare este de 7 zile. UNTRR a înregistrat de la înființare până în prezent peste 13.000 de membri operatori care efectuează transporturi interne și internaționale de marfă și persoane. România a înregistrat un deficit bugetar de 1,18% din produsul intern brut după analiza primelor 9 luni din 2012. Astfel, potrivit datelor publicate de Ministerul Finanțelor Publice, deficitul depășește 7 miliarde de lei, fiind însă pe un trend descendent comparativ cu cele peste 13 miliarde din aceeași perioadă anului trecut. Pentru anul 2012, autoritățile române și instituțiile financiare internaționale au convenit ca deficitul bugetului general consolidat să fie de 13,66 de miliarde de lei, respectiv 2,2% din produsul intern brut. Pe primele 9 luni din 2012, veniturile bugetului general consolidat în sumă de 141 de miliarde de lei, reprezentând 23,2% din PIB, au fost cu 7,2% mai mari față de aceea perioadă a anului precedent, în termen nominal și cu 0,5 puncte procentuale ca pondere în PIB. Veniturile fiscale au înregistrat în termen nominal o creștere cu 9,5% față de aceeași perioadă a anului precedent. Veniturile din alte impozite și taxe pe bunuri și servicii au crescut de asemenea datorită colectării începând cu anul 2012 a contribuției pentru finanțarea unor cheltuieli în domeniul sănătății, conform ordonanței de urgență numărul 77 din 2011. Veniturile nefiscale au crescut și ele față de aceeași perioadă din anul precedent la bugetul de stat cu 28,5% și la instituțiile autofinanțate cu 10,9%. Sumele rambursate de Uniunea Europeană în contul plăților efectuate din resurse publice au fost de 5 miliarde de lei, în creștere cu 41,4% la bugetul de stat și cu 22,4% la bugetele locale față de aceeași perioadă a anului precedent. Anul acesta iarna nu mai au autoritățile prin surprindere. Cel puțin asta încearcă premierul Victor Ponta. Acesta vrea ca circulația auto să nu mai fie oprită doar după ce sunt înregistrate probleme cu zăpada, ci încă de la primele semne de înzăpezire. Premierul Victor Ponta a cerut miniștrilor implicați să realizeze o hartă a drumurilor de regulă blocate la ninsori puternice, care să fie transmisă autorităților locale și ulterior prezentată public populației. Pe baza datelor obținute pe aceste rute, ar urma să se oprească circulația auto la semne foarte clare de înzăpezire, în special pentru camioane. Acesta a cerut ca circulația auto să nu mai fie oprită doar după ce sunt înregistrate problemele cu zăpada, ci încă de la primele semne de înzăpezire, chiar dacă o astfel de măsură îi va nemulțumi pe șoferi. Premierul a mai cerut ca utilajele de dezăpezire să fie deja pregătite, adăugând că la Ministerul Transporturilor va funcționa începând de marți un comandament de iarnă care își va înceta activitatea în primăvară. Având în vedere că suntem deja la sfârșitul lunii octombrie și nu se știe cât mai ține vremea cu noi, e timpul să începem pregătirea pentru iarnă. Dacă sunteți șoferi și nu vreți să aveți surprize în trafic, e bine să țineți cont de câteva sfaturi atunci când vă echipați mașina pentru sezonul rece. Vă spunem noi la ce trebuie să fiți foarte atenți. Montarea învelopelor de iarnă este foarte importantă. În primul rând, vă protejează de evenimente neplăcute în trafic și vă scapă de amenziile care nu sunt deloc de neglijat. La echiparea automobilelor cu anvelope de iarnă e bine să țineți cont de următoarele sfaturi. Anvelopele montate să nu aibă o vechime mai mare de 5 ani, pentru că materialul din care este confecționat își pierde din proprietățile pe care trebuie să le asigure. Anvelopele montate trebuie să aibă adâncimea profilului mai mare de 1,6 mm. Nu rulați pe asfaltul uscat cu lanțuri de iarnă montate pe anvelope. Se vor deteriora puternic anvelopele și scade semnificativ manevrabilitatea mașinii. Verificați presiunea din pneuri. Este important să verificați în mod regulat și să păstrați presiunea recomandată de producător. Există un mit fals al reducerii presiunii pneuri pe timp de iarnă. Este complet eronat. Anvelopele de iarnă trebuie verificate pentru a nu avea umflături, tăieturi sau fisuri.
Șoferii care nu își echipează mașinile cu anvelope de iarnă se supun unor mari riscuri, prin care creșterea semnificativă a riscului de producere accidentelor. Conform legii, neechiparea autoturismelor cu anvelope de iarnă în sezonul rece se pedepsește cu reținerea talonului auto, la care se adaugă și o amendă cuprinsă între 2500 și 4000 de lei. Doamnelor, domnilor, acestea au fost știrile. Eu sunt Andreea Bogdan, vă mulțumesc pentru atenție și nu uitați, dacă sunteți martori unui eveniment care ar putea deveni știre, transmiteți-ne informațiile dumneavoastră la adresa de e-mail contact@albatv.ro sau la numărul de telefon 0371 020 000. Rămâneți alături de programele noastre. Pe curând! Bine v-am găsit la știrile din sport. Din seria Unirea se desființează, face parte și meciul care se va disputa mâine împotriva celor de la Luceafărul Oradea. Stelian German a pierdut controlul asupra vestiarului și este foarte aproape ca activitatea clubului să fie stopată. Astăzi jucătorii vor primi o parte din salarii, însă este vorba despre o sumă de 1000 de lei, puțin din ce ar avea de încasat fiecare membru al echipei. Banii pentru jucători vin după ce Gazmetan Severin a achitat o parte din transferul lui Alexandru Giurgiu. Oficialii echipei nu au control asupra banilor, clubul fiind aflat în insolvență. Porțile stadionului sunt aproape închise, desființarea fiind vizibilă la orizont. Jucătorii au refuzat să se antreneze și Stelian German a pierdut vestiarul din mână, la echipă fiind nevoie de finanțe, nu de rugăminți. Jucătorii nu s-au antrenat, au făcut o refacere unii, alții au spus că nu este normal să mai continuăm în felul ăsta, pentru că deja intrăm aproape deja în maxim într-o săptămână, cred că intrăm deja în a cincea lună fără salarii. Eu nu mai pot să îi chem, să le tot promit că jucăm mâine, jucăm poimine, am jucat-o pentru meciul pentru cel meci de acasă cu cei de la Slatina și nu mai pot să. Deci sunt depășit total. Unirea Alba Iulia joacă mâine în etapa a 10-a Ligii a 2-a un meci pe teren propriu împotriva celor de la Luceafărul Oradea. Oficialii clubului așteaptă un public mai numeros la această dispută, având în vedere că meciul se va juca în weekend la 13. Sportivele clubului Unirea au obținut 7 medalii la campionatul național de haltere. Elevele antrenate de Ioan Frățilă au cucerit 4 medalii de bronz și 3 de argint. Peste 2 săptămâni, aceleași fete vor încerca să cucerească medalii și la naționalele de seniori de la Arad. Ioan Frățilă este antrenor de haltere din 1985. Ultimele rezultate au fost obținute săptămâna trecută la Onești, unde s-a desfășurat campionatul național de tineret. Delegația condusă de antrenorul Alba Iulian a fost formată din 9 sportivi de la CS Unirea și liceul cu program sportiv Alba Iulia. Ultima competiție a fost finala la tineret, la Onești, de unde ne-am întors cu 7 medalii. 3 argint prin Ana Maria Sturza, 3 bronz prin Carmen Pârva și un bronz prin Andrada Șușu, revenită după 2 ani de pauză competițională. La începutul lunii viitoare, delegația Clubului Unirist va participa la Campionatul Național de Haltere, destinat seniorilor, de unde se așteaptă un număr la fel de mare de medalii. Luni, la Alba TV, puteți urmări interviuri cu Ioan Frățilă și medaliatele de la Onești, numai în cadrul emisiunii Săptămâna Sportivă. Steaua a câștigat aseară al 3-lea meci din cadrul grupelor Europa League. Golurile partidei au fost marcate de Chiriche și Rusescu în prima repriză. Trupa roșu-albastră a acumulat 7 puncte în clasament și este cu un pas în primăvara europeană. Neînvinși în Europa League până în prezent, steliștii au învins aseară formația norvegiană FK Molde. Oaspeții au aliniat un prim 11 cu o medie de vârstă trecută puțin de 20 de ani. Steliștii au fost mereu în atac, însă au reușit să marcheze doar de 2 ori, cu toate că raportul ocaziilor a fost zdrobitor în favoarea Stelei. Primul gol al meciului a venit în minutul 30, când Chiricheș a reluat mingea în poartă printr-o forfecă de toată frumusețea. După doar 2 minute, Raul Rusescu a majorat avantajul Stelei și a ridicat în picioare cei aproximativ 45.000 de suporteri aflați pe Național Arena. Golul lui Chiricheș a fost un record, fiind a 350-a reușită stelistă din istoria participărilor în cupele europene. Tănase a ratat un penalti scos de Kipciu în a doua repriză. Peste 2 săptămâni, Steaua va face deplasarea Norvegia în vederea susținerii returului cu cei de la Molde. Acestea au fost știrile din sport, rămâneți în continuare alături de Alba TV. Bun găsit!
găsit la o nouă rubrică Meteo. Cerul va prezenta înorări și în această seară, iar izolat, în unele zone, chiar va ploua slab. Temperaturile minime se vor situa în general între 2 și 12 grade, cu posibilitatea ca la noapte în zonele joase și pe arii restrânse să fie ceață. Presiunea atmosferică va intra în scădere, iar mercurul din termometre va coborî până la valoarea de 8 grade la Alba Iulia și Sebeș, vor fi 7 grade la Aiud și Blaj și 5 grade Celsius vor indica termometrele la Câmpeni. Sâmbătă vremea se încălzește iar, va fi mai caldă decât în mod obișnuit pentru această perioadă, cu toate că cerul se va înora treptat în toată jumătatea de vest a teritoriului, unde mai ales seara și noaptea, posibil să cadă picuri de ploaie. Îndeosebi în zona de munte, cantitățile de apă vor depăși izolat 15 litri pe metru pătrat. Vântul va sufla slab și moderat, cu intensificări la munte, dar temporar și în restul zonelor. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 14 și 22 de grade, iar cele minime, în general, între 5 și 15 grade Celsius. Dimineața și noaptea, izolat în zonele joase, se va semnala ceață, iar maximele termice vor oscila în jurul valorii de 20 de grade la Alba Iulia și Sebeș, vor fi 19 grade la Aiud, 18 grade la Blaj și 17 grade Celsius, vor indica termometrele la Câmpeni. Duminică vremea se va răci accentuat în majoritatea zonelor. Cerul va prezenta înorări și va ploua. Temperaturile maxime se vor situa între 7-8 grade în depresiuni, până în jurul valorii de 20 de grade, iar cele minime între 0 și 10 grade Celsius. Doamnelor și domnilor, acestea au fost informațiile meteorologice din această seară. Vă mulțumim că ați urmărit știrile Alba TV. La revedere!